Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit din nou la etalare. Haideți să vedem situația dintre voi și partener sau poate dintre soț-soție, amant-amantă, da? La ce persoane vreți voi să vă gândiți. Dar m-am gândit ca această etalare să o fac pentru cupluri, da? Care sunt într-un cuplu. Hai să vedem situația dintre el și ea. Care o fi acel el și ea la care voi v-ați gândit? Opa, au căzut cam multe cărți, dar asta văd că vrea să iasă în evidență. Păi, în primul rând, aici vorbim despre zodii de aer, dar avem și zodii cornute, avem și zodia pești, zodia săgetător, da? Avem destul de multe zodii. Acum, bineînțeles că depinde și de descrierea care ne iese în etalare. Aici pot începe prin a spune că acest cuplu vrea să arate o fericire, dar o fericire care nu există. Adică, în societate pot să spun că acest cuplu este și comportamentul este ca și cum ar fi totul în regulă și totul este perfect și fericit și nemaipomenit și așa mai departe. Dar în realitate lucrurile nu sunt chiar așa. Acolo există oarecare frică că această bucurie falsă se descoperă sau că foarte curând această fericire, între ghilimele, se va prăbuși destul de repede. Din punctul meu de vedere, aici, în primul rând, fiecare dintre voi sau fiecare dintre ei, în funcție de voi la cine v-ați gândit în legătură cu această situație, acest cuplu, trebuie să își găsească încrederea în sine, să aibă iubirea de sine. Sau, dacă este vorba de voi, trebuie să vă iubiți în primul rând pe voi înșivă, mai ales doamnele din acest cuplu, indiferent despre cine vorbim. Pentru că aici cred că doamnele din această etalare s-au cam lăsat pe ele însele pentru partener sau poate pentru întreaga familie. E clar că trebuie să aveți răbdare ca lucrurile să se așeze, pentru că din tot acest întuneric veți ieși la lumină. Lucrurile le veți putea vedea mult mai clar și nu doar atâta, dar veți vedea inclusiv care este calea voastră și ai curajul să îți urmezi propriul drum, indiferent dacă acest drum este împreună cu partenerul sau separat. Pentru că aici este posibil ca voi deja să fi văzut că de fapt drumul vostru este separat de partener sau separat de amant, de iubit, de prieten, da? Dar cumva să fi tras cu dinții de această situație, de această relație. Iar acum, ușor, ușor, cel puțin la următoarea lună plină sau lună nouă, veți vedea mult mai clar lucrurile. Și dacă vă veți da seama la următoarea lună plină de această situație, este posibil ca la următoarea lună nouă deja să porniți pe un nou drum. Acum, bineînțeles că depinde de la situație la situație, dacă împreună cu partenerul sau fără partener. Și de ce spun acest lucru? Pentru că
Aici pot să fie persoane în jur de 54 de ani, 34 de ani, care nu știu ce să mai facă, care nu știu încotro să apuce, care nu-și cunosc încă calea, dacă să rămână sau să nu rămână în relația pe care o au. Ei, veți afla această cale foarte curând și aș putea să spun că peste 34 de zile, între 34 de zile și 84 de zile, aici lucrurile se clarifică, nu clar, ci foarte, foarte clar. Dacă în 34 de zile doar aveți o idee cam în ce direcție trebuie să mergeți, până în 84 de zile deja faceți și schimbarea. Da? Deci nu există cale de mijloc, ci aici lucrurile este foarte clar că trebuie rezolvate. Dacă partenerul mai vrea să fie cu voi, partenerul, iubitul, amantul și așa mai departe, da, veți merge împreună pe această cale. Dacă nu, nu. Dar haideți să vedem în mare parte dacă veți merge pe aceeași cale, să vedem o clarificare. Aici, da, pentru foarte multe dintre voi să știți că veți merge pe aceeași cale, pe același drum, împreună cu partenerul sau partenera și veți radia de fericire. Dar haideți să vedem și alte lucruri care... Hai să vedem gândurile lui față de ea. După aia vom vedea invers. În acest moment, aș putea să spun că oarecum gândurile lui față de ea în acest moment este că dacă se despart, viața lui se va schimba în bine. Însă ceea ce nu înțelege această persoană este faptul că odată cu despărțirea de ea, când el vrea să se despartă de ea, lucrurile pentru el se înrăutățesc. Ceea ce gândește el în acest moment este doar la nivel de gândire. Asta nu înseamnă că tot așa va fi și în plan fizic. Iar dacă se va întâmpla această separare, această despărțire, el își va da seama că fără ea lucrurile nu vor putea merge într-o direcție pozitivă și chiar se va simți destul de blocat, destul de singur și nu doar că se va simți blocat și nu va ști cum să iasă din situație, dar nici nu va ști cum să aducă persoana înapoi. Hai să vedem gândurile lui față de amantă, dacă cumva există așa ceva. Astea au fost față de soție. Gândurile față de amantă. Această amantă mi este foarte clar că este o persoană care este singură de ceva timp. Nu este o persoană care este într-o altă relație. Este posibil să fie o persoană cu ochii verzi sau căprui. Este posibil să fie o persoană de genul care poartă cercei așa mai lungi, o persoană destul de înțeleaptă, o persoană care își dorește cu tot din adinsul să obțină anumite lucruri, anumite situații. N-ar fi nimic exclus ca această persoană să fie apropiată vouă și chiar să vedeți ceva pe rețelele de socializare, ceva care să vă stârnească un pic gândirea în sensul că ar putea fi amanta soțului sau ceva de această natură și mai apoi chiar să se descopere
acest lucru. Bineînțeles, nu este o situație prea drăguță, dar trebuie să aveți un pic de răbdare și chiar să vă purtați un pic mai egoist și cu ea, dar și cu el în momentul în care aflați despre această amantă. Hai să vedem dacă sunteți soția sau voi, dacă sunteți amanta, este posibil să aflați că această persoană are o soție, da? Și mai apoi lucrurile să degenereze un pic. Bun, hai să vedem gândurile lui față de, am zis, față de soție, față de amantă. Bun, acum gândurile ei față de soț. Gândurile voastre față de soț. Hai să vedem. Gândurile voastre față de soț. Aici văd că e ceva în legătură cu partea financiară și stați destul de mult pe gânduri dacă să-i mai dați bani soțului sau nu, pentru că, așa cum am zis, poate ați constatat că a dus banii în altă parte sau că a cheltuit mai mult decât era cazul. Însă, cumva, aici la voi este și dorința de a ieși în evidență, dar această ieșire în evidență nu neapărat că voi o faceți înspre un amant, ci cred că cumva e dorința voastră de a ieși în evidență în fața soțului, de a vă simți apreciate de soț, de partener, de iubit, da, și cum mai vreți voi. Dorința că această persoană se simte din ce în ce mai atrasă de voi, dorința că de o validare, de o anumită validare, da? Pe care doriți să o obțineți de la această persoană. Acum să vedem dacă există un amant în viața voastră. Hai să vedem gândurile voastre asupra amantului, da? Înspre amant. Hai să vedem. Pentru că există și astfel de situații, nu în toate, dar există. E clar că voi vedeți această situație doar ca pe un amantlâc, doar ca pe o situație de moment, însă aici văd că există ceva probleme între voi și acest amant. Cred că vă creează anumite probleme, poate vă creează probleme în legătură cu soțul sau poate că și acest amant la rândul său are o soție și atunci există destul de multe probleme între voi, poate că nu vrea să divorțeze, poate că cine știe, nu știu, dar sunt destul de multe probleme între voi și amant. Acolo unde există așa ceva, unde nu există, nu există și gata. Dar haideți să vedem acum un pic mesajele între parteneri și vom vedea și mesajele între amanți. Mesajele între parteneri. Care sunt mesajele între parteneri? Sex de împăcare. Mă seduci prin dans. Ne prefacem că e prima noastră întâlnire. Micul dejun în pat. Și ne îmbrăcăm elegant pentru o cină romantică acasă. Să vedem și mesajele pentru amanți. Pentru cei care au relații de amant-lâc, da? Hai să vedem, indiferent că e vorba de trio, de quartet, nu are importanță. Hai să vedem mesajele dintre amanți. Te îmbraci în bikini din frișcă, facem un cocktail party pentru noi doi, azi sunt răsfățată în duș, gătim împreună micul dejun în pat dimineața. Da? Deci, acestea sunt informațiile atât pentru soț-soție, cât și pentru amanți. Acum, fiecare luați din această etalare ceea ce vi se potrivește. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!